Pentru România este susținută de Energy Holding pentru o lume plină de valori. Încearcă este emisiune. Mihai Bravo, numărul 10, București, România. Activează gratuit extra opțiunea Roaming Traveler și pentru prima dată în România poți folosi minutele naționale incluse în abonament pentru conversații în roaming. Cosmote, alături de tine. Revelion în stil libanez la Fenicia Grand Hotel. Bucurați-vă de ospitalitatea libaneză, petrecând cea mai frumoasă noapte dintre ani doar la Fenicia Grand Hotel. Sărbătorim împreună alături de Mihai Morar și Daniel Buzdugan, Nelu Ploieșteanu și taraful său, Irina Lochin, Anca Țurcașiu, Lucia Dumitrescu, cabaret, dansuri și muzică orientală și multe surprize. Totul la doar 600 lei de persoană. Puteți veni și cu copiii dumneavoastră. Avem pentru ei un program special. Revelion în stil libanez la Fenicia Grand Hotel. Doar 600 lei de persoană. Gustă Aroma a 60 de ani de experiență. Acum în 180 de ambalaje noi. Plafar. Doar natura. A fost pe linie și e punct pentru noi. Chiar dacă ar fi fost out, e 4-1 pentru noi. Nu ești e 4-2. La Digi nu se schimbă scorul. Te servim cu 4 servicii la preț de 2. În plus, ai 3 luni fără plata abonamentului. A fost out. Am văzut eu bine. Digi, pentru familia ta. Loc în pat de o persoană, alături de alte două. Începem licitația de la 100. 100 odată, 150 la doamna, 250. Haideți, acest obiect de mobilier vă oferă ocazia unică de a sta singur în pat alături de încă două persoane. Domnul Halan Maro, 300, adjudecat. Felicitări. Calmante, 2 tuburi de calmante gratuite. Azi începem de la 70. Cine oferă mai mult? 100, 150, 200. Domnul cu buza umflată, 200 odată, 200 de 2 ori, adjudecat. Clasic românesc. Treci peste toate cu Romanian Classic. Dacă toți copiii ar putea să-și creeze ciocolata preferată, exact așa ar face-o. O ciocolățică pe măsura lor cu miez de lapte. Prin urmare, Kinder a creat o ciocolată exact pe gustul lor. Ciocolata Kinder, creată special pentru copii. M-a trimis mama cum teste de salon. De care? Ăsta? Da, ăsta e teste de Fox. Gustul spune totul. Fox, mezeluri pentru gusturi alese. Fox vă urează sărbători fericite. Doar la Real ai parte de un Crăciun neașteptat de îmbelșugat. Vino la Real să iei carne tocată amestec la un preț neașteptat de doar 12 lei și 99 de bani kilogramul. În perioada 10-24 decembrie, magazinele Real sunt deschise non-stop. Real, fără egal. Vino într-o lume de cadouri și ai telefonul Samsung Star Touchscreen cu cameră foto de 3 megapixel și garanție pe viață la numai 1 leu împreună cu noile abonamente Cosmote Real Option. Pentru cadouri, vino la Germanos, magazin recomandat de Moș Crăciun. Vrei să ai o piele frumoasă? Secretul este îngrijirea intensivă. Nou de la Fa, primul gel de duș cremă Fa cu prețiosul lăptișor de matcă. Îmi hrănește pielea și îmi răsfață simțurile. Secretul frumuseții mele de la Fa, noul gel de duș cremă Gelé Royal. Fa, prospețime pentru o stare de bine. Bucură-te de magia Crăciunului cu noile seturi cadou de la Fa. Gala 10 pentru România este susținută de Energy Holding pentru o lume plină de valori.